Salutare tuturor și bine am găsit la un nou episod. Mă scuzați că nu am mai postat de foarte mult timp. Am fost foarte ocupată în ultimele 3 săptămâni în care nu am mai postat niciun semn de viață pe YouTube. Îmi cer foarte mii și mii de scuze celor care mă urmăresc pe mine că nu am mai postat. Astăzi revin cu un nou episod și fac un review la jocul Dream League Soccer 2021. Să vedem și noi ce este schimbat din Dream League Soccer 2020, care s-a terminat aproape 2020. Ori voi când vedeți acest videoclip este 6 decembrie. Vă urez un Moș Nicolae fericit. Așa că haideți să-i dăm drumul, sau de fapt vă urez un Moș Nicolae fericit, pentru că nu știu dacă îl pun astăzi sau mâine acest episod. Și haideți să nu ne mai lungim, să-i dăm drumul, să vedem ce s-a schimbat. Vedem aici că s-a schimbat imaginea de fundal, este cu 2 jucători, nu mai este cu Bale, cel care stătea alergând gen, și acum este verde, este schimbată. Avem aici așa la Moore, engleza mea. Avem Hegel și Training, record local multiplayer, credit. Aici nu prea am jucat eu. Aici și să vedem la antrenamente ce este schimbat, să vedem dacă este ceva schimbat. Hai să dăm un free. Așa, ia să vedem. Văd că gazonul este puțin mai schimbat, este mai verzui. În rest, seamănă foarte mult cu Dream League Soccer 2020. Hai să șutăm și la poartă puțin. Ok, să vedem penalturile. Da, tot așa ca în Dream League Soccer 2020. Nu este foarte schimbat. La portar la fel. Nu este nimic schimbat. Da, să vedem la loviturile libere. Da, tot așa, numai este un puțin schimbat la grafică. Oricum, a făcut foarte greu să se execute loviturile libere. Să dai gol într-o lovitură liberă e foarte greu acum. Ok, la cornere. Ia să vedem aici o centrare. Fernandez. Da, haideți să ieșim din training, din antrenamente, să vedem așa. Putem să avem aici play nou. Putem să jucăm meciuri fără gen cum îi spune, meciuri amicale. Putem să jucăm amicale. Uite, cu Blackburn aici. Așa, ne întoarcem înapoi. Avem la carieră, asta este echipa mea. Avem la My Club aici, tot la fel ca în Dream League Soccer 2020, Commercial, Stadium, Medical, Training, Accommodation. Ok, la statistic avem Fixture Resulted, avem William, astea sunt competițiile. Academy Vision este echipa noastră unde pe ce loc este și vedem că este pe primul loc. Mie, dacă vă întrebați, da, sunt fan FCSB. Aici avem Global Challenge, Met, FCSB, Mallorca, ok. Haideți să mergem la carieră. Acesta, să vă prezint și echipa mea. Team Manager, aceasta este echipa mea. Văd că acum apare o poză cu fotbalistul. În realitate asta este foarte schimbat față de Dream League Soccer 2020. Însă oricum au cam stricat și acest joc față de ce fain era acum Dream League Soccer 2019. Azi la transferuri este după ce ligă ești, nu mai poți să transferi orice jucător în orice ligă. Asta este ok. Însă, na.
Pe la setări avem camera asta, sunt setările din fabrică, să spun așa. Haideți să dăm și noi aici așa un match, să vedem cum este într-un match. Adică eu am mai văzut pentru că am mai jucat. Asta este stadionul meu, echipa mea, numele meu. Haideți să începem. Ia să vedem cine jucăm cu el. Nu cred că sunt echipe din vreo ligă, însă sunt. Și eu am un plan să vă mai prezint mai multe, să fac, depinde cum doriți dumneavoastră voi să fac carieră cu acest joc, să încep o serie cu acest joc sau să încep o serie cu un alt joc, însă cu echipe din Liga 1, cu Liga 1 de fapt. Depinde, dacă văd și eu ce scrieți dumneavoastră voi în comentarii și eu voi ține cont de sfatul vostru. Ia să vedem dacă dăm și noi un gol. Hai că dăm. Astăzi mi-a făcut și timp să înregistrez acest videoclip. Cale Ojun. Jose Maria Cale, o pasă frumoasă. Ia să vedem, o scăriță și peste poartă. Da, ok, oricum. Nu prea le-am eu cu jocul ăsta. Mai joc la distracție, este un joc cu fotbal foarte distractiv. Vi-l recomand să jucați. Nu. Aoleu, mă, aoleu. Fernandez. Nu vă gândiți că sunt pe promovare cu ăștia de la... Cum? Cine a creat? Cine dracu a creat? Cine naiba a creat jocul ăsta? Mamă, dar stai mă, că am lag mare. Ce are mă ăsta? Ce lag am avut? Ești de la faptul că filmez? Ok. Și cam asta este videoclipul, mă cam bâlbâi, n-am mai filmat de foarte mult timp. Cam asta e videoclipul, nu stau să termin acum tot meciul, bineînțeles. Nu uitați de like și abonare dacă vreți seria cu acest joc. Eu am fost și desigur ne revedem data viitoare cu un episod șmecher. Pa, pa!